Bună ziua și bine ați venit la conferința de presă a echipei noastre dinaintea meciului de vineri de la ora 17 din deplasare cu Atletic Bradu. În fața dumneavoastră se află antrenorul echipei domnul Nicolae Dică și fotbaliștii George Cotigă și Dănuș Șerbănică. Nic, câteva cuvinte, impresii despre meci, apoi băieții și întrebări. Înainte să vorbesc de meciul cu Bradu, vreau să vorbesc puțin de meciul cu Mioveni, pentru că am văzut că s-a vorbit mult pe această temă, că Mioveniu au o echipă de copii, că n-am reușit să câștigăm acest joc. Și am făcut aici niște calcule. Lotul pe care l-a avut Mioveni cu noi și lotul pe care l-am avut noi, media de vârstă a celor de la Mioveni este de 21 de ani, media de vârstă a noastră este de 21,5, adică e o diferență de 5 luni. Ei au avut 10 jucători născuți sub 97, sub 19 ani, noi am avut toți 10 jucători. Noi suntem o echipă care luptăm pentru promovare. Ei sunt o echipă care sunt satelitul echipei a doua. Noi avem un obiectiv, acela de a promova. Și chiar dacă avem obiectivul acela de a promova, noi am folosit o medie de vârstă la fel ca ei. Și am avut un joc în care din 93-94 de minute, 85 de minute am stat în terenul lor. I-am dominat clar la toate capitolele. Mai puțin a fost la goluri, pentru că acolo a fost egalitate. Și s-a scos prea mult în evidență acest joc, că băieții nu au reușit un joc bun. Eu am fost mulțumit de atitudinea pe care ei au avut-o și la acest joc și nu am să le reproșez absolut nimic, pentru că ei la fiecare meci au dat totul pe teren și se antrenează în fiecare zi 100% și acest lucru se vede în clasament. Mai presus de atât, la noi până acum de un an și ceva de când am venit eu, nu am întâlnit să vină un președinte de club, noi nu avem niciun patron, sau primarul să vină în vestiar la pauză să le promită acestor băieți minunați o primă. Ceea ce s-a întâmplat la pauză la Mioveni, bravo lor că primarul s-a dus în vestiar și le-a promis o primă foarte mare pentru Liga 3, dar a fost strategia lor, dar am vrut să scot în evidență niște lucruri pe care unii acestor jucători le iau din merite, pentru că ei au muncit foarte mult să ajungă pe primul loc și muncesc în continuare la fiecare joc și este posibil la un moment dat să mai faci și un joc mai prost, să nu-ți iasă jocul sau să faci un egal, un semi-eșec sau să pierzi un joc. Se poate întâmpla oricând acest lucru. Și am vrut să scot în evidență aceste lucruri. Mai vreau să spun că sunt oameni care întreabă ceea ce facem noi aici. Păi noi ce facem aici de când am venit eu, pot să spun. Când am venit aici, echipa era pe locul 7 și am dus-o până pe primul loc. În anii trecuți, echipa a terminat pe locul 4, pe locul 6, pe locul 3. Pe acolo erau rezultatele acestei echipe. De când am venit noi, am încercat să aducem o mentalitate aici de învingători, am încercat să aducem jucători cu caracter și eu cred că jucătorii care sunt în momentul de față la echipă sunt jucători de mare caracter. În afară de cei vechi pe care îi avem, aș vrea să vă dau doar un exemplu cu Căpățână. Pe Căpățână l-am adus de la Alexandria, un jucător pe care eu l-am urmărit la câteva meciuri și mi-a plăcut foarte mult. Dar la început mi-a fost greu în discuția pe care le-am avut cu el, să-l iau, pentru că el la Alexandria avea un salariu mai mare decât la SCM Pitești. Paradoxal, că se spune că la noi sunt salarii mari. Nu, el avea un salariu mai mare la Alexandria decât la noi. Și prin caracterul pe care el l-a dovedit, l-a arătat și de când a venit la noi, a acceptat să vină aici cu un salariu mai mic decât la Alexandria. Am vrut să scot așa în evidență câteva lucruri pe care noi le facem aici la această echipă. Avem, de când am venit eu la echipă, 37 de meciuri, avem 30 de victorii, 5 egaluri și 2 înfrângeri. Avem 2 înfrângeri, una în campionat și una în Cupa României cu echipă de Divizia B. Suntem echipa din Liga 3 fără înfrângere în acest campionat. Suntem echipa din Liga 3 care avem cele mai multe goluri marcate, echipa care avem cele mai puține goluri marcate. În mare, cam astea sunt lucruri pe care le facem noi la această echipă, pentru că sunt oameni care am înțeles că nu știu ce facem noi la echipă. Cam asta am făcut noi la această echipă. Apoi, aș vrea să răspund, asta am făcut-o și pentru persoanele care de obicei se plitesc în spatele unui internet, unui Facebook fals
dacă ar avea puțin caracter, ar putea să vină aici, la o conferință de presă sau la stadion și să vorbească bărbătește cu mine față în față. Dacă se pitește în spatele unui Facebook fals sau al unui internet în care are niște idei acolo băiatul respectiv, să vină să vorbească aici cu mine personal. Pentru că eu le răspund tuturor față în față. Dacă eu vorbesc la emisiuni despre Steaua, vorbesc pentru că acolo am făcut performanță și sunt întrebat despre acest lucru. Dacă eu am venit la Pitești, am venit pentru că eram dezamăgit. Aveam o durere în suflet când vedeam că o echipă ca FC Argeș nu mai există, că la Pitești nu mai există fotbal de calitate, că la Pitești nu mai ies jucători, care eu eram învățat în fiecare an, 1-2 jucători să ajungă la Dinamo, Rapid, Steaua, cum era atunci Rapidul. Asta m-a durut pe mine. De asta am venit la această echipă, de asta am venit aici la Pitești, pentru că nu am uitat de unde am plecat. Eu nu am uitat și nu o să uit niciodată de unde am plecat, pentru că eu am venit aici cu sufletul și am venit să încerc să fac performanță. Și sperăm să reușim acest obiectiv, să ne îndeplinim în vară, acela de a promova în Liga a doua. Deci cei care comentați despre mine, cred că ar fi mai bine să veniți să vorbiți față în față cu mine. Pentru că eu am fost și cel care am mers și m-am întâlnit cu cei din galerie, am încercat să vorbesc cu ei, să-i aduc la stadion, din păcate ei nu au vrut să vină. Sperăm, cu ajutorul primăriei, să reușim în această vară să luăm brandul, să luăm numele de FC Argeș și de la vară echipa să se numească FC Argeș. Că voi fi eu antrenor, că va fi altul, important este ca Piteștiul să aibă o echipă în Liga a doua și de ce nu și în Liga 1. Sperăm să se numească și FC Argeș. Astea au fost câteva lucruri pe care eu am vrut să le spun, pentru că sunt lucruri care pe mine mă deranjează și în ultimul rând mai am de spus, pentru că am văzut că sunt oameni care spun că de ce jucăm noi vineri. Într-adevăr, îi înțeleg pe acei oameni, pentru că sunt la serviciu vinerea și probabil nu pot să ajungă la ora 3 la jocuri. Dar am să le explic de ce s-a luat această decizie. Decizia este a mea, pentru că în vară am adus juniorii A și ei joacă sâmbătă, avem în lotul primei echipe 12 juniori și pentru acest lucru am optat să jucăm vineri. Ei, juniorii care nu prind să joace vinerea la echipa mare, se duc sâmbătă și joacă la echipa de juniori pentru a avea și ei meciuri în picioare. Dacă noi jucam sâmbătă, ei nu mai puteau să meargă la juniori să joace cei care nu apucau să joace la prima echipă. Aceasta a fost strategia pentru a juca vinerea. Dar, din câte mi-aduc eu aminte, în 6 luni de turul campionatului trecut, am jucat sâmbătă și tot cam aceiași oameni au fost la meciuri. Dar am vrut să le răspund oamenilor pentru că este normal să le răspund. Eu sunt genul de om care îmi asum lucrurile pe care eu le fac. Ceea ce se întâmplă la echipă negativ, totul eu îmi asum. Ceea ce se întâmplă pozitiv este meritul băieților, pentru că ei muncesc pentru aceste lucruri și este normal ca ei să-și aloce aceste merite. Ceea ce se întâmplă negativ, eu răspund, nu răspunde nici Vasile Popa, nici Gabi Alexei, nici Vasi Pop. Eu sunt cel care răspund și voi fi mereu cu capul sus și voi da răspunsul la aceste întrebări. Ceea ce va ține de mine. Cam asta a fost așa, în mare am vrut să spun niște lucruri, pentru că sunt lucruri pe care eu mi le doream să le spun, pentru că sunt oameni care vorbesc foarte mult și nu știu ceea ce se întâmplă pe aici, pe la echipă. Și mai sunt multe altele de spus, dar nu vreau să mai intru în mai multe detalii. Ai zis ceva de pe ce ar zis? Municipalitatea s-a mai informat sau se mai aude ceva pe partea asta, chiar dacă nu te ocupi, dar e normal, ești antrenorul echipei, îți dorești lucrul ăsta. S-a liniștit treaba, nu se mai aude nimic de brand. Nu, deocamdată nu mai știu nicio nimic. Știu că la un moment dat, acum vreo 2 săptămâni, discuțiile pe care le-am avut, spuneau că o să reușească să ia brandul cu culorile, cu un palmares, cu un nume, cu tot și noi așteptăm treaba asta. Am înțeles că s-ar fi alocat o parte din bani, sperăm ca să reușească acest lucru. Da, ne așteaptă o deplasare foarte grea la Bradu. Știm foarte bine ceea ce se întâmplă la aceste meciuri aici, sunt derbiuri la noi în județ, cum a fost și la meciul cu Mioveni. Întotdeauna la meciurile cu Bradu am avut meciuri foarte grele, pentru că au o ambiție în plus de a câștiga contra noastră. Am spus după meciul
Mioveni că vom alinia foarte mulți juniori. Într-adevăr, așa va fi, pentru că ne și forțează acest lucru, pentru că avem 5 jucători, 4 accidentați și Năstăsie suspendat. Vom fi nevoiți să aducem foarte mulți juniori la acest meci. Pe lângă cei 5 mai avem și Pătrușescu, care a fost la junior și el sâmbătă s-a accentat și el. Am adus ieri un copil de la junior pe Rareș, care a venit, a făcut antrenament și a făcut și el o întindere ieri. Practic suntem foarte puțini, dar puțin cât vom fi la meciul de vineri, vom încerca să dăm totul pe teren, să câștigăm acest joc. Oricine va intra în teren, vom juca să câștigăm jocul, pentru că băieții au o mentalitate de învingători. Noi ne dorim acest lucru la fiecare joc și vom da totul pentru a câștiga meciul. Coti? Da. Bună ziua, în primul rând, ne așteaptă un meci dificil la Bradu, cum de altfel vedeți că, nu știu, echipele care joacă împotriva noastră au și prime de joc, în special apropiatele noastre, Bradu, Mioveni. Probabil că se așteaptă tot anul să joace cu SCM Pitești, dar noi suntem pregătiți pentru acest meci și sperăm să ne întoarcem cu cele 3 puncte și bucuroși din această deplasare care este dificilă. Dani? Da, ne așteaptă un meci foarte dificil. Chiar dacă avem mari probleme de lot, cine va intra în teren va intra să dea 100% și să câștigăm cele 3 puncte pentru a ne îndeplini obiectivul cât mai repede și promovarea în Liga a doua. Bradu nu traversează nici ea o perioadă foarte bună, a tot înregistrat în plângeri, tocmai în perioadele în care, dacă Bătea reușea să vină pe poziția secundă, că au făcut, n-a reușit nici când a început sezonul, nici în etapa trecută, când a stat voluntar. Da, dar ai spus că Bradul nu traversează nici ea o perioadă foarte bună. Noi nu traversăm o perioadă bună, că nu înțeleg. Nu, am zis Bradu. Nici ea, ai spus. Da. Asta am spus. Nici Bradu nu traversează Păi da, nici Bradu. Mă rog, m-am exprimat eu greșit. Da. Noi traversăm o perioadă chiar foarte bună. Suntem pe primul loc, avem 19 puncte avans. Sunt foarte mulțumit de ceea ce au făcut băieții pe teren. Într-adevăr, Bradu au oscilații în joc. Vin, câștigă acasă, în deplasare pierd, dar ei pe teren propriu joacă foarte bine. Sunt o echipă care pe teren propriu sunt foarte agresivi și acasă în mare și-au câștigat jocurile. De asta spun că va fi un meci de luptă. Ok.